Etalonarea ce face este că ia răspunsurile, ia scorurile din testul pe care noi l-am dat participanților și le transformă în niște scoruri universale, la care oricine din lume se poate uita și automat o să înțeleagă ce rezultat a luat fiecare de acolo. Dacă eu îți spun acum că eu am luat un rezultat de 102 la un test de conștiinciozitate, nu o să știi ce înseamnă 102, pentru că nu știi cu ce să-l compari. Dacă testul ăla mergea și maximul era un scor de 1000 sau maximul era un scor de 105, nu știi dacă am luat mult sau puțin. Și atunci pentru asta se face etalonarea la sfârșitul fiecărui test. Rezultatele noastre o să le transformăm în niște rezultate care pot fi înțelese de oricine din lume. Cum facem asta? Avem avem o împărțire la etalonare. Dacă distribuția scorului din testul nostru a fost o distribuție asimetrică, o să avem etalonare bazată pe percentile sau pe clase. Dacă o să avem o distribuție simetrică, o să avem o etalonare bazată pe scoruri Z. Deci noi prima oară trebuie să ne uităm dacă avem distribuție asimetrică sau asimetrică. Ce însemna distribuția asimetrică sau asimetrică? Era, să deschis Siri, erau astea de aici, în care ne uităm să vedem dacă rezultatele au fost distribuite uniform, adică simetric, sau asimetric, pozitiv sau negativ. Asta ne împarte noua etalonare. Cum verificăm distribuția asimetrică sau asimetrică? Venim la testul pe care noi vrem să-l testăm. De exemplu, hai să luăm conștiinciozitatea măsurată cu testul NEO. Mergem la Analyze, Descriptive Statistics și Explore. Noi vrem acum să explorăm testul nostru. După ce am venit la Explore, o să luăm conștiinciozitatea pe care vrem să o măsurăm, o să o punem aici și apoi avem nevoie ca să ne arate și histograma, ca noi să vedem dacă e simetric distribuită sau asimetric. Mergem la Plots și bifăm histogram. Și apoi dăm OK. Când ne uităm aici, dăm o privire la histograma asta, o să observăm că toate rezultatele sunt mișcate într-o parte. Asta înseamnă că avem distribuție asimetrică. Dacă asta ne asigurăm, pentru că uneori nu e așa de ușor să-ți dai seama dacă e asimetrică sau simetrică, trebuie să ne uităm la două descripții din astea, nu știu exact cum se numesc, care sunt ultimele două de aici, skewness și kurtosis. Dacă descriptiva asta, skewness, e în intervalul -1 până la 1, asta înseamnă că avem o distribuție simetrică. După cum ne uităm aici, observăm că noi avem -2, automat o ieșit din afara intervalului -1, 1, dar aici pe cealaltă parte nu a ieșit. Dar nu contează, pentru că dacă într-o parte a ieșit, asta înseamnă că tot skewness-ul nostru o picat și avem o distribuție asimetrică. Apoi ne uităm la kurtosis. Kurtosis are intervalul -7, 7. Deci dacă scorurile pe care noi le obținem la kurtosis se află în intervalul -7 până în 7, asta înseamnă că avem distribuție simetrică. Dacă ne uităm la noi, observăm că automat o ieșit. Avem 7.8, care e în afara intervalului -7, 7. Și al doilea scor nu mai băgăm în seamă oricum că tot kurtosis s-a picat. Deci, skewness ne-a spus că avem o distribuție asimetrică, pentru că n-am avut scoruri în intervalul -1 până în 1. Kurtosis ne-a spus că avem o distribuție tot asimetrică, pentru că n-am avut scoruri în intervalul -7, 7. Oricare dintre astea două poate să pice și noi o să avem o distribuție asimetrică. Așa o să o măsurăm. Deci dacă skewness ar fi fost scoruri, nu știu, hai să zicem 0-0, ca să fie exact între -1 și 1, chiar dacă skewness ar fi fost așa și kurtosis ar fi fost în afara intervalului, tot asimetrică îi. Deci numai una dacă pică, o pica tot, cum ar fi. Dar la asta oricum ne puteam uita după ochi și să observăm că e asimetrică. Ok, acum că avem
știm că avem o distribuție asimetrică, știm care dintre astea să o folosim. Putem ori să etalonăm pe clase, ori să etalonăm pe percentile. Prima oară o să facem etalonarea pe percentile. Dacă facem pe clase sau pe percentile, asta o să ne spună doamna în test. Deci nu doar uneori sau doar alte ori. Mergem la Analyze ca să facem etalonarea pe percentile, Descriptive Statistics și Explore. Deci exact la fel ca și când am mers ca să găsim histograma. Și aici o să bifăm percentiles. Nu știu, percentiles, nu știu cum se zice. Avem aici percentile. Dăm continue și ok. Deci am făcut exact același lucru ca data trecută, doar că acum am bifat și percentilele. Observăm iară că avem aici skewness și kurtosis, aici sub iar avem histograma, doar că acum ne-a apărut tabelul ăsta nou, care se numește percentile, în care avem niște numere. Avem aici de la 5, 10, 25, 50, 75. Astea sunt percentilele pe care SPSS-ul le-a calculat în rezultatele testului nostru și au împărțit populația testului nostru, adică toți participanții, pe anumite categorii. Și noi ce putem observa aici este că scorul de 43 a fost luat de oameni stai, e puțin dificil de explicat așa în cuvinte. Mai bine zic invers. 25%, vedem 25 ăsta de aici, 25% dintre oamenii care au dat testul ăsta au luat un scor mai mic decât 43. Deci ne uităm la număr și știm că ăla e procentul de oameni care au luat mai puțin decât scorul care e scris sub. Vedem aici 90, de exemplu. 90% din oameni, din toată populația care au dat testul ăsta, au luat un scor mai mic decât 54. 95% din oameni au luat un scor mai mic decât 56. Și automat putem să ne dăm seama cât de mult mai clar devin scorurile oamenilor în momentul în care sunt puse așa pe percentile. Înainte, dacă nu aveam chestia asta și ziceam că a luat 56, tu n-ai fi știut dacă ai mult sau e puțin. Când au fost împărțit pe percentile, știi că e un scor foarte mare, pentru că 95% din oameni nu au ajuns la scorul ăsta. Și asta a fost distribuirea pe percentile. În rest, nu cred că mai e nimic la percentile important. Decât, din nou, cum scriem în tabel, putem să scriem, de exemplu, ne întreabă că cine a luat, în ce categorie de oameni sunt oamenii care au luat 54 și atunci noi scriem că 90% din oameni o luat mai puțin decât 54, asta înseamnă că e în top 10% din populație sau așa. Deci doar descriem ce am observat aici.